Salutare și bine ați venit! Înainte să trecem la prezentarea pe larg, să vă arăt foarte pe scurt structura albumului. Avem coperta, pagina cu profesorii, pagina personalizată, aici apare poza ta, a celui care va deține albumul, paginile cu restul colegilor, cu poze individuale, cu nume și prenume, cu sau fără citate, apoi pozele de grup, grupul cu toată clasa, grupul de fete și grupul de băieți, grupurile la liber, iar la sfârșit una, două sau mai multe poze de la festivitate. Bun, o să vă prezint 3 albume foarte asemănătoare, dar și foarte diferite în același timp, la 120, 160 și 190 de lei, dar înainte să răsfoim albumele, să vă spun 2 vorbe despre copertă și despre locația ședinței foto. Pe copertă putem pune orice poză. Putem folosi poza de grup clasică, cu toată clasa, cu mult cer în partea superioară a pozei, astfel încât acolo să punem numele liceului și clasa. Sau putem pune această poză de grup mai inedită, care surprinde momentul aruncării tocilor, dar dintr-un unghi un pic mai special. Dar pentru asta avem nevoie de robe, toci și eșarfe. Această poză putem să o facem chiar în ziua festivității. Sau putem să punem chiar poza ta pe copertă, în principiu această poză este diferită de cea de pe pagina personalizată. Apoi mai avem o grafică mai specială cu numele liceului și clasa pe toată coperta, iar pentru text, în loc să folosim o culoare anume, folosim chiar poza de grup. După cum spuneam, putem folosi orice poză pe copertă sau putem folosi o gamă foarte variată de materiale. Coperta poate fi simplă sau tip ramă, iar materialele ar fi piele standard, material textil, piele premium și catife. Încă o dată fără poză sau cu poză. Locația ședinței foto. Aceasta este la alegerea fiecărei clase. Dacă vreți într-un cadru urban cu arhitectură, putem merge la Ateneu sau la Palatul Mogoșoaia sau la Palatul Cecului și Muzeul de Istorie, iar dacă vreți un cadru natural, mergem în parc. Putem să mergem în orice parc, dar cea mai bună variantă este grădina japoneză din Hrăstrău, unde putem prinde cireșii japonezi înfloriți undeva la jumătatea lunii aprilie. Putem face ședința foto și la bal? De ce nu? Putem face pozele și în liceu sau în liceu în ziua festivității. Sau poate aveți chiar voi acces în vreo locație inedită și, desigur, mai avem varianta ședinței foto în studio. Ședința foto poate fi cu robe, fără robe sau combinată. Locația contează foarte mult pentru pozele de grup, pentru că acestea în general se fac la unghi mare și cuprind mult din fundal. Și, încă un detaliu important, veți primi toate fotografiile de la ședința foto în format digital, la rezoluție mare și editate. Bun, și acum să răsfoim albumele. După cum spuneam, avem aici 3 modele din 3 categorii diferite, la 120, 160 și 190 de lei. Sunt diferite prin dimensiune, prin grafică și prin grosimea copertei. Vorbim imediat și de albumul de 160 de lei, dar mai întâi haideți să ne uităm la albumele de 120 și 190 de lei. Ambele albume au 20 de pagini, hârtie fotografică, pagini cartonate și copertă foto, dar albumul mare are copertă groasă de 4 mm, cartonată, plastifiată și buretată și are o dimensiune de 25 cu 25 de centimetri, iar albumul mic are copertă de 2 mm grosime, care de asemenea este cartonată și plastifiată, dar nu este buretată și are o dimensiune de 20 cu 20 de centimetri. Prima deschidere este dedicată profesorilor, cu dirigintele, directorii și restul profesorilor. Această deschidere este identică la ambele albume. Apoi urmează pagina personalizată. În albumul mare avem 2 poze cu tine, una individuală și una cu grupul tău, cu precizarea că pot fi ambele poze individuale. Iar în albumul mic este o singură poză cu tine, mare pe toată pagina. Apoi urmează paginile cu restul colegilor, 6 colegi pe deschidere, cu poze individuale, cu nume și prenume și cu citate. Citatele sunt la alegerea fiecăruia. Foarte asemănător și la albumul mic, poze individuale cu fiecare coleg, 6 poze pe deschidere, cu nume și prenume, dar fără citate. Apoi urmează pozele de grup, de aici încolo grafica este identică la toate albumele și avem grupul cu toată clasa, grupul de fete și grupul de băieți, grupurile la liber, iar la sfârșit 2 poze de la festivitate.
Iar acum să vorbim un pic despre albumul de 160 de lei. Acesta combina elemente de la celelalte două albume, are dimensiunea celui mare de 25 cu 25 de centimetri, dar coperta celui mic de 2 mm grosime. Pagina cu profesorii, după cum ziceam, este la fel la toate albumele. Pagina personalizată are câte două poze, ca la albumul de 190 de lei. Iar paginile cu restul colegilor au grafica albumului mic, adică fără citate. Iar apoi grafica este identică cu a celorlalte două albume. Pentru alte modele și date tehnice despre albume, aveți link-uri în descriere. Iar dacă vreți să vedeți albumele în realitate, ceea ce chiar vă recomand, nu ezitați să mă contactați să stabilim o prezentare pe larg la liceu. Până una alta, mulțumesc pentru interes și spor la învățat!